Deci, Iulica, vine prietenul nostru plin de energie și de talent, nimeni altul decât Frone Gigel! Domnișoarelor, domnișoarelor, bine ați venit, eu sunt Gigel Frone. Eu sunt. Ai fost la România, au talent, senzație, ai făcut mă, Gigele. Mulțumesc. Ai ridicat toată sala în picioare. Haideți să ia luăm un loc un pic așa, mulțumesc, nu foarte frumos. Mult, că vrem să ne și cânți, pentru că la cererea publicului am vrea să cânți pe repeat, dacă se poate. Ce faci mă, Gigele, cum merge treaba? Păi, proiectul meu de anul ăsta. Alt proiect, da, ce proiect anul ăsta? Cătălin, devin și regizor de film de epocă. V-am dat și un material. Regizor de film de epocă? De epocă, da. Pe 26 mai încep primele cadre. Tu ești regizor, adică eu, nu tu? Și scen- eu mă ocup și de lumini. A, tu ești și scenograf și regizor? Da, da. Și joci și film? O să joc și eu un film, dar da, toate la timpul lor. Uite, vedem imagini de la... Da. De la România au talent. Nu, asta nu de la România au talent. Din casa respectivă unde voi filma filmul Cătălin, iar la anul deschid Caravana Stelelor de Cinema. Da, asta vreau să o deschizi de acum 3-4 ani, de când o știu eu. Pe 20 martie la anul să fie toată treaba. Stai un pic, deci tu acum ai niște proiecte și anume regizezi un film de epocă, ai zis? Da, prima dată. Da? Și în, în 20 martie la anul o să prezint și filmul. Dar tu ai scris și cartea cu de filmul, e scenariu? Tot. Eu le scriu. Te-mă, mi se pare foarte tare asta. Deci tu ai scris cartea. Nu cartea, scenariu. Deci tu ai scris scenariu, tu regizezi, tu joci în el. Bine, astea toate la timpul lor. O să joc și eu, dar nu acum. Dar mai ai și alți actori implicați? O să fie. Bravo, mă, Gigi. Cum se numească filmul? Viață dublă. De epocă? De epocă, da. Dar nu-i scump filmul de epocă, să trebuie costume de epocă, mașini vechi. Mai încoace, deci un film mai modern. A, o epocă de acum... 1900... Epoca Băsescu, de exemplu, sau nu. Epoca Iliescu, sau epoca nu, Constantinescu. Nu, 1900... Nu, depinde acum. E... Cam 50 ceva, 65, cam așa. A, peste cam pe, așa, pe, mai încoace așa, mai modernă. Da. Bine, deci film, mă bucur pentru tine și ai zis că faci, îți cauți o iubită, am înțeles. Iubită? Tipă senzuală care să fie pentru concursul ăsta, ce faci tu, Miss? A, nu, am nevoie, am nevoie pentru Caravana Stelelor de Cinema, prezentare de modă. Da. Și din fetele alea, modele, nu? Fetele alea, în timp, o să joace în film. Cine ia concursul? Ai prezentator la show-ul ăsta, că e Radu Ciucă care e pregătit, el s-a antrenat ceva timp la emisiunea noastră. Am o fată, o stoardeză, o cheamă Madalina Părvu. Ia uzi, Ciucă. Da? Dar poate să vină și Ciucă. Să... Da, cu prezentatorul, serios, poate să aducă așa, mult. O să prezint și eu. Și... Frone, Madalina și Ciucă, el credea că numai el cu fata. Nu merge, mă. Deci Frone și prezentator. O să am și asistente de producție acolo și în sală, o să vină lume, trebuie să vină artiști, vii și tu. Cu Andra. Să-ți dea Dumnezeu sănătate. Ai multe, multe inițiative. Stai un pic, că vreau să le arăt celor de acasă. Ce scrie aici pe chitara asta, bă? Ce scrie aici pe chitara asta? Happy Hour. Happy Hour. Când ne numeam noi Happy Hour, i-am făcut-o cadou lui Frune și văd că o ține. Ți-a adus noroc. Și aici Buchetino. Da, ăștia n-au plătit. Așa, ți-aduce noroc? Aduce. Chitara, ți-aduce noroc? Îmi aduce noroc. Îți merge bine? Ce-i mai făcut? Ai mai însurat? Mai cum? Mai zici, ei, până la însurătoare să-mi fac eu treburile mele, să devin eu mai sus în funcție. Da, în funcție, da. În grad. Dar iubit, acum cum e? Cum e statusul tău? Cu cine stai? Unde stai? Ce faci? Pe tot acolo stau. Tot la hotel? Tot la țire acolo. Deci Frone e omul care locuiește la hotel, tată. Mie singur. Pare... Singur, numai eu și Dumnezeu, atâta. Un par cu apă, suc, îmi scriu proiectele, și la televizor te văd și pe tine, mai văd și alte emisiuni, filme, îmi văd de treaba mea. Dar nu te gândești, adică să te așezi la casa ta ușor? În timp, Cătălin. Mai e timp. Câți ani ai Frune acum? 50 de ani. Serios? Cât îmi dai? E, nu știu, 30. Doamne ajută! Nu, dar serios, ai 50 de ani? Da, și în toamna cu fac 51, pe 11 septembrie. Te ții bine de tot. Păi nu țigară, nu băutură, nu cafele. Nu femei? Nu sex. Tu virgin? Tot așa. Da, mă, ce, băi, ce e rușine, mă, de chestia asta? De pur și simplu, omul, da, am vorbit de asta, de că tot virgin, dar mă gândesc că, uite, poate fi un elixir al tinereții.
Ăsta, nu? Păi, da. Tenul meu. Tenul, bravo. Și asta e, Cătălin, vorbim serios. Ce? Eu vreau să mă lansez în primul rând, că de asta am și venit, în proiecte de filme, proiecte de viitor. Înțelegi? Da. La anul pe 20 martie, gata. Caravana Stelor deja prinde s-a făcut toate. Da, da, tot. Să ai succes, îți doresc baftă. Mulțumesc da, frumos. Dar știi că oamenii te iubesc mult de tot aici. Ai văzut când ai intrat ce aplauze furtunoase. Mulțumesc frumos. Ce ne cânti, tată? Spania, de toate. Spania, mă. Deci, Frone, te rog mult de tot. La anunți, la evenimente mai mergi? Dacă mă inviți, s-ar putea nu? Să facem pentru Ciucă, că îl însor pe Ciucă. Păi mi-a mai cântat o dată la el? A divorțat de atunci, dar... Își revine. Ce ne bagi? Bagi de-aia ta, americană, a? Sau ai schimbat repertoriu? Ia. Amore, amore, auzi, Ciucă! Esto ne cuarto un omaro. Amore, amore, l'orite a converto brono serra. Ciao, ciao, un amore. Olé! Amore, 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 quando è con me, da tutto, è con mortiero, amore, che sono vero, adesso la danza, un mio commento dentro, che sono perdiero sarà. Amore, quando uno sono un vero, quel tanito mia è non ri. Ciao, Greta! Ciao, amore mio sarà. A Greta! Ciao, amore che santo, che sono martiro. Iubești femeile și moarte după mine. Toată ziua m-am șat de pe cap. Nu știu bre, cum să fac, cum să scap. Pam, pam, pam. Bravo!